Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Vreau să văd ce mesaj are Universul pentru tine în acest moment. Ok, avem Asul de cupe și Împărăteasa, foarte frumos. Deci ești într-o perioadă în care feminitatea ta se manifestă foarte intens. De asemenea, văd o perioadă de abundență, de liniște. E ca și cum ți-ai găsit propria ta liniște, ți-ai găsit propria ta stare de bine. De asemenea, mai văd aici și faptul că ești într-o perioadă în care trăiești niște senzații noi, ai parte de emoții noi. Mai văd pentru unii dintre voi și posibil faptul că reușiți să dați la pace cu o femeie importantă din viața voastră. În unele cazuri simt aici că e ca și cum îți regăsești acea feminitate pierdută. Pentru bărbați este vorba despre o femeie importantă care apare în viața voastră sau care începe să dea semne. De asemenea, ce mai văd aici este un nou început, mult mai prosper, poate chiar legat de ceva ce ție îți place, poate are legătură și cu o nouă etapă care se deschide pur și simplu în viața ta. Pentru unii văd aici și o conexiune foarte puternică cu zodii venusiene, adică Taur sau zodia Balanță. Deci poate să fie și un echilibru în relații sau poate să fie vorba și despre o etapă a vieții tale în care lucrurile devin din ce în ce mai clare, din ce în ce mai stabile. De asemenea, nu uitați să apăsați butonul subscribe, să lăsați un like, un comentariu pentru a intra mult mai puternic în aceste energii, pentru a ne conecta mult mai bine. La bază avem temperanța, deci este o perioadă de vindecare pentru tine, de liniște. Este o perioadă în care îți găsești echilibru. Unii puteți să aveți o conexiune cu un săgetător, dar văd aici că sunt niște decizii mult mai dure luate, cumva o decizie la rece, foarte rațională. Mai văd aici că unii faceți tot posibilul pentru a vă găsi acea liniște interioară, pentru a vă găsi acea claritate. Poate să fie și o perioadă în care vă gândiți aici să finalizați ceva în viața voastră, dar cumva într-un mod cu pace, cu liniște. Mai vreau un mesaj. Ia să vedem. Ce mesaje are Universul pentru tine în acest moment, când tu ai intrat pe acest videoclip? Să vedem. Ce mesaje are Universul pentru tine? Bun, și avem așa. Roata destinului și regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, mai avem aici, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar avem legătură și cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion și din nou zodia Vărsător. Văd aici un bărbat, da, care îți poate schimba viața, sau pentru unii este vorba despre o atitudine a voastră mult mai ordonată, mult mai clară, mult mai rațională asupra unor lucruri. Este clar aici o schimbare de destin pentru tine, o schimbare extrem de puternică care se petrece și care se poate datora unui aparent inamic. Da? De multe ori oamenii sunt trimiși în viața noastră să ne scoată de pe un drum care nu ne este favorabil și ne supărăm, zicem, aoleu că e dușman. Nu, asta a fost contractă făcută dinainte să venim noi pe aici, pe pământ. Deci cam așa e și în acest moment. Și e clar aici că, uite, ți se cere iertare. Avem 8-ul de bâte aici, să știi că e ceva ce se întâmplă extraordinar de brusc. Extraordinar de brusc, poate chiar un mesaj, un apel telefonic pe care îl primești, prin care doar ești anunțat de acest aspect. În unele cazuri simt aici și cineva nou care apare și care pur și simplu schimbă lucrurile. Nu mă refer aici doar la dragoste, atenție, că poate să fie vorba despre un partener de muncă, poate să fie vorba despre un nou prieten. Da, mai vreau un mesaj. Și apoi vreau să luăm și cărți oracol. Ia să vedem. Da, avem 9 de cupe, deci este clar aici vorba despre o bucurie foarte mare pentru tine, o împlinire de care tu ai parte. Unii poate așteptați un răspuns aici din partea unei instituții de stat sau din partea unei persoane cu uniformă și răspunsul este pozitiv, răspunsul este favorabil, vă poate umple cu energie, cu bucurie, cu liniște, cu pace. Și la bază avem cavalerul de monede și asul de bâte, cineva care, uite, merge pe o anumită direcție. Cineva care te ajută să te pui pe drumul tău. Cavalerul de monede este cel care abordează lucrurile într-un mod serios, este cel care îți oferă siguranță, este cel care e foarte rațional, e foarte cumpătat. Bun, să mai luăm un mesaj. Vreau să văd cu împărăteasa asta despre ce-i vorba. Mai vreau mesaje clarificatoare pentru împărăteasa. 9 de bâte.
Parcă ar fi o oarecare teamă aici, privind starea ta de abundență, privind starea ta de bine. De asemenea, mai văd și o femeie care este ușor temătoare, se află în așteptare, e la limita puterilor sau e la limita supraviețuirii. Este o persoană aici temătoare, repet. Da? Poate în unele cazuri e vorba despre voi, că e ca și cum ați obosit să aveți grijă de toată lumea, ați obosit să fiți ca o mamă pentru toți. Chiar dacă ești bărbat, da, posibil să ai o astfel de atitudine, de a îngriji pe ceilalți, de a ajuta, de a o face acolo pe persoana iubitoare, răbdătoare. Hai să vedem. Încă o carte pentru împărăteasa. Doiul de bâte și aici parcă e o oboseală, e ca și cum zici, uite, duc chestia asta în spate de mult timp, dar nu se mai poate duce. De asemenea, este și o oarecare teamă pe care cineva o are aici în legătură cu o călătorie îndepărtată sau în legătură cu o decizie pe termen lung. Și avem și îndrăgostiții, justiția. 9 de spade, deci cineva e foarte stresat aici în legătură cu această decizie. Hai să vedem roata destinului ce spune. Judecata. Ei, aici este o decizie karmică. Deci cineva primește ceea ce merită. E ca și cum ai pe cineva care a greșit și acum primește ceea ce merită. Uite, avem și 4 de spade. E o pauză, e o rupere, asta e clar. Cineva pleacă, cineva nu mai poate, cineva a obosit. Mai vreau un mesaj. 3 de bâte, da? Deci lucrurile, repet, se întâmplă foarte rapid aici, cu 3-ul de bâte. Are legătură cu un drum scurt, are legătură cu o primă realizare, o primă victorie a unei persoane. Hai să vedem cavalerul de spade. Turnul, wow, turnul și soarele, o legătură cu zodia leu. Deci, dragilor, aici voi veți rămâne foarte surprinși de reacția unui bărbat. E un bărbat aici mai orgolios sau este un bărbat care spune ceea ce simte sau un bărbat care pur și simplu își dă masca jos de pe față și își arată adevăratele sale intenții. Poate să fie vorba și despre un bărbat care e gata să acționeze aici dintr-un anumit punct de vedere, dar avem luna și asul de spade, deci poate avea legătură și cu niște vicii pe care omul ăsta le are sau cu faptul că este foarte multă teamă acestui om și atunci te sună, acționează, spune lucrurilor pe nume. Atenție, repet, în relația cu legea pentru unii dintre voi. 9 de cupe a venit clarificat cu 10 de bâte. Deci aici e clar că e vorba de o bucurie, de o împlinire foarte mare, dar care vine la pachet și cu foarte multă oboseală, care vine la pachet și cu foarte multă delăsare. Și avem așa, cavalerul de cupe, 8 de cupe. Se pare că aici se dau deoparte anumite promisiuni goale, anumite declarații, vorbe frumoase care au fost puse. Nu mai contează nimic. Da? Nu mai contează nimic. Cuiva îi se cere clar aici să acționeze într-un mod ferm. Bun. Hai să vedem ce zice acest oracol pentru tine. Ce mesaje ai tu în acest moment? Wow! Avem poliție, da? Protecție, siguranță, gardian. Deci, din nou se repetă acest mesaj. Fie ți se cere să te organizezi foarte bine în viața ta, să respecti regulile, fie aici este vorba și despre o persoană care are probleme cu legea. Da? Deci e vorba de o persoană care are probleme legale. Și avem trandafirul roz. Gânduri, frumusețe, perseverență. Interesant. Mai vreau un mesaj. Poate e o persoană care stă mereu și vrea să vadă ce faci, unde ești, ce se întâmplă. Și avem așa o Biblie. Justiție, egalitate, lege. Iar apoi avem oglindă. Clarificare. Deci aici, pentru unii dintre voi, poate avea legătură toată povestea aceasta și cu o situație în care stați și vă uitați unul la celălalt și cu o situație în care stați și vă uitați în jurul vostru și vă dați seama că undeva trebuie să acționați. Și avem așa, maraton,
perseverență, persistență, contemplație, intuiție. E ca și cum aici, după o perioadă de agitație, după o perioadă de luptă, după o perioadă de alergare, pur și simplu lucrurile se clarifică. Și avem savana, libertate, expansiune. Deci e clar aici că de undeva apare libertatea asta. Hai să vedem ce spune acest oracol în final. Și avem așa, mesaje, apeluri telefonice, cineva care te sună, cineva care spune foarte direct ceva anume și anume avem zarurile care se aruncă, deci cineva care își asumă un risc, cineva care spune ceea ce simte și avem că e ceva legat de casă, familie, e ceva legat de o întâlnire între 3 persoane. Este vorba despre o întâlnire pe care o vei avea fie în casa cuiva, fie în casa ta. E cineva care pur și simplu riscă foarte mult aici. E vorba de o atracție magnetică pe care cineva o are sau un moment în care parcă, nu știu, cuiva îi se iau mințile. Cam așa sună toată energia. Mai luăm un ultim mesaj de aici, care este o femeie a relaționa sau a comunica cu o femeie blondă cu părul gris sau cu părul alb. Deci este clar aici vorba și despre o femeie care poate avea un rol important. Dar uite, e vorba de o femeie cu 2 fețe, o persoană cu 2 fețe, care își poate încerca norocul. E o persoană care nu e mulțumită cu ceea ce trăiește, e o persoană veșnic nemulțumită aici, care, uite, îți va da niște vești. Da. Mai vreau un mesaj din acest tarot. Mesaje de îngrijorare și avem o căsătorie. E posibil unii dintre voi să auziți despre o îngrijorare foarte mare pe care cineva o are în legătură cu ideea de relație. Fie cineva care se îngrijorează aici privind relația de cuplu, fie cineva care se îngrijorează privind ideea de relație sau se îngrijorează privind cuplul său. Uite, este o persoană care are mari așteptări aici. Poate e cineva care are probleme. Avem judecată, o persoană împovărată și călătorie. O persoană care te judecă de la drum, e o persoană care e ca și cum nu este nici pe jumătate la nivelul tău, doar că judecă. Și judecă normal, conform gândurilor sale, conform culturii sale. Omul este atât cât înțelege. Da? Și cam așa văd aici. Uite, cineva care are o problemă de sănătate. Uite, văd și un bărbat aici care poate avea o problemă, fie de sănătate, fie legată de muncă. Să vedem un mesaj, încă unul. Mai avem o energie masculină și o doamnă privilegiată. Deci cineva care se îngrijorează în legătură fie cu tine, fie cineva care începe să conștientizeze ce a greșit, în ce fel a greșit. Hai să vedem încă un mesaj din acest oracol. Ok, au ieșit multe mesaje. În primul rând avem o persoană care nu este disponibilă, este o persoană care se întâlnește și cu alți oameni sau o persoană căreia îi place așa să zboare din floare în floare. Și avem aici o căsătorie, da? Un angajament pe termen lung. Poate e cineva care pur și simplu nu mai vrea, da? Să trăiască în această nesiguranță. Iar apoi avem așa, fericire, o conexiune profundă, dar avem în același timp și un statut care nu este sigur. Pentru unii poate să fie vorba aici despre o propunere pe care cineva vă face. Este o propunere bună, doar că fie nu este o persoană stabilă, serioasă, fie e vorba de ceva ce el a început. Și avem aici a pleca departe, vacanță împreună, a pleca undeva și poate e o călătorie pe care cineva o face.
Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați să vă abonați canalului, lăsați un like, lăsați un comentariu și vă aștept și pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.